Bună ziua, oameni dragi! Bine ați venit chiar pe canalul meu. Nu ne-am mai văzut de mult, așa că azi am mai luat o surpriză. Azi o să desfacem o acadea imensă. Wow! Wow! Ce frumoasă e! Acum o desfacem. Uitați! Asta este surpriza. Să vedem ce este. Avem un iepuraș breloc. Mai avem și un folbarist breloc. Avem și o bilă de ping-pong. Wow! Ce poate să facă! Mai avem și un pachet de buline. Mai avem și niște bombonele de mere, de portocale, de cireșe și de căpșuni. Atât pentru azi, ne mai vedem și mâine.